Dialog privind Găgăuzia. Personalități notorii ale Găgăuziei: Dimitri Caracioban și Maria Marunevici. În inima pitorească a satului Beșalma, a cărui denumire se traduce din limba găgăuză 5 pomi de măr, în 1933 s-a născut un om cu o viață plină de realizări remarcabile: Dimitri Caracioban, poet, scriitor, autorul primelor filme găgăuze, dar și fondatorul primului muzeu al găgăuzilor în lume. La vârsta de 24 de ani, Caracioban a publicat prima carte în limba găgăuză. Onorariul l-a cheltuit pentru a cumpăra o cameră de filmat. Dimitri Caracioban a lăsat în urmă 40 de pelicule. Dimitri Caracioban a creat Muzeul de Istorie și Etnografie din Beșalma în baza materialelor culese din bibliotecile din Moscova și Sankt Petersburg. O altă personalitate marcantă în istoria găgăuzilor este Maria Marunevici, cercetătoare, etnografă, pedagogă, activistă civică și politiciană. Maria Marunevici a susținut teza de doctor cu tema Locuințele tradiționale ale găgăuzilor, a publicat peste 30 de lucrări științifice și a fost o figură cheie în organizarea mișcării sociale Femeile Găgăuziei, contribuind la înființarea televiziunii locale. În 2001, Maria Marunevici a stat la baza înființării Centrului de Cercetări Științifice ale Găgăuziei, care îi poartă numele. Centrul editează publicații științifice, dar și desfășoară o serie de proiecte multimedia pentru studierea limbii, istoriei și culturii găgăuze. Dialog privind Găgăuzia.